Ce simți când cineva de la mii de kilometri îți scrie "Îți mulțumesc"? Salvează acest clip. Emoția asta nu are granițe. Astăzi am primit un feedback minunat. O persoană curajoasă a urmat programul pe care eu îl promovez, de la mii de kilometri distanță, și mi-a trimis aceste cuvinte care m-au copleșit de emoție. Nu este doar despre kilograme pierdute, este despre speranță regăsită, încredere redescoperită, bucuria de a te simți din nou tu. Acest feedback mi-a reamintit: când pui suflet în ceea ce faci, impactul tău depășește orice frontieră. Vrei și tu să faci parte dintr-o comunitate unde transformarea este reală și plină de sens? Scrie start în comentarii. Hai să creionăm împreună povestea ta. Share acestui clip pentru a împărtăși cu prietenii tăi, follow pentru mai multe tipsuri legate de sănătate și frumusețe.